sunt multe gropi prin țară și vreau groapa doar să pice, cu scara să se ridice. La dușmane aș da o scară, că sunt multe gropi prin țară și vreau groapa doar să pice, cu scara să se ridice. Cu scara să tot pământul ăsta are 4 puncte cardinale. Eu sunt șef din nord la est și din sud până la vest. Ce-ați făcut, mă, pentru țară pentru a votului ștampilă? Auziți cum plâng românii? Sunteți surzi? Nu aveți milă? Ajura credință țării, nu puterilor străine. De ce gura mamii voastre nu voie de noi rușine? Unde-i, mă, averea noastră strânsă cu sudoarea frunții? Aurul, petrolul, gazul și câmpiile și munții? De ce ne-ați gonit copiii și ați înfometat poporul?